La un prim episod de Slitter.io. Le și skin-ul ăsta portocaliu. Am băgat mobil în screen recorder. O să fie cam ușor să fac 3 km sau 7 km, să apar și eu pe listă. Mi l-am mai instalat, mi l-am mai șters, mi l-am mai instalat de 5 ori. Țin să fac ceva, că internetul ăsta mă enervează. Nu, uite și internetul. Producții. Ia și înapoi jos. L-am închis. Ia să începem pe online, o să mă mai joc. Mă mai juca și e mai complicat. Acum am episoade, nu uitați să apăsați butonul de like și eu îmi voi da seama și o să continuăm episoade cu Slitter.io. Și cine se uită la mine și nu se uită la Vulpe Infinite, să se uite și are puține episoade, puține abonați, dar încerc și eu să fac mulți abonați și multe episoade. Oricum, dacă mai vreți episoade cu Slitter.io, nu uitați să apăsați butonul de like. Azi a făcut Max Infinit 3 ani de când are YouTube-ul pe Costin, pe fratele meu Costin îl cheamă Vulpe Infinită. Hai să căutați Vulpe Infinită dacă vreți să aveți. Lol, a făcut deja 2 km. Niciodată nu pe aici pe single, niciodată nu se întâlnesc pe listă. Să șmecherii dați așa și să vedeți cum merge așa a mea. Wow, cât de mare sunt 4 km. Mă uit foarte mult la Slitter.io, că îmi place cel mai mult jocul. Am și Minecraft Pocket Edition, dacă vreți episoade, o să filmăm și cu el. Poate o să filmăm și cu Multiplayer Master. E o aplicație în care mă pot juca prin toată lumea cu oameni. Acolo se uită asta la ăla lui lecturatul. Costine, dă ăla mai încet. Eu încerc să filmez aici. Costine, vrea să filmez aici, nu să te aud pe tine cu lecturatul. Wow, ce țintă am avut pe mine. Nu sunt chiar așa de mic, mă nimerească. Acum, de ce frumos se vede când accelerez cu ăla. Dacă nu Minecraft să filmăm, apăsați butonul de like. Oricum o să filmez, că mă interesează de like-uri, mă interesează să fac mai multe episoade. Aoleu, cât de rău a fost atunci de a apar pe lista aia. Oh, cât de mare era ăla cu România. În schimb și-o skin-ul. Asta îmi place. Ale de-aia în spate acolo și nu prea-mi plac alea. Am avut, odată am fost pe locul 1, de mai multe ori. Aici pe online mă fac de tot râsul. Dacă mă uit pe online, mă fac de tot râsul. Și nu vreau ca să fac asta. Chiar de la primul meu episod de Slitter.io. Vreau ca să mă fac de tot râsul. Ce mă? The fucker? Mă mai enervează și jocul. Am lui ninja, e frumos. Da.
când o să fiu un vierme mare, o să fac o șmecherie, că am văzut la alții. Chiar dacă sunt foarte mic, nici n-am atins 1 kilometru. Am făcut 760, parcă, da, 760. Și tot l-am încercat. Dar nu știu ce viermii ăștia mari să fac așa de mici. Să încercuiesc cu toți. Păi ne vedeți cum fac, nu mă încercuiește nimeni, că nimeni n-are minte, că joc cu calculatorul. Dacă este cineva care chiar joacă, să mă scuze, că eu chiar nu știu. Niciodată n-am văzut pe cineva care să mă încercuiască și nu cred că joc cu playeri. Cu cineva care de dacă chiar se joacă, să-mi scrieți. Că nu știu. Pe online sunt sigur că joacă, prin toată lumea se joacă pe online. Pe aici nu cred că se joacă cineva să-l văd. Atunci ar fi mai deștept și n-ar mai stă să iau de ce mișto e skin-ul ăsta. Îmi place cum arăt așa și când e mai mare, e mai dolofan, așa. Și mai... și când strălucește frumos. Ca să vedea parodia cu povestea lui Herobrine. Aia e parodie. Uitați-vă și la Lucian Gabriel, care l găsiți. V-am spus în primul meu vlog cum arătă. 15% nu contează. Noi tot continuăm episodul. Nu mă poate opri bateria ca să mă pot. Dacă ating 0%, mă poate opri. Dar cât de mare sunt. Dar și voi pot să încercuiesc 12. Cred că încercuiesc 1000 ca ăla. Am găsit. 2 fiind de mari, dar l-am încercat și pe ăla din greșeală. Am încercat mai mulți. Cu mai mult, atât mai bine. Așa mănânc eu mai mult. Așa mă fac eu mai mare. O șmecherie, mă dau așa. Era când era cercul mic se face. Când prinzi unul și cercul mic, când prinzi mulți. Oricum eu mai era de ăștia care joacă solitariu. Că asta îmi place jocul. Oricum mai era, eu mai șterg jocul. Că mă uit zic, ia să-mi instalez și eu iar jocul, că vreau să mă joc. Că-i văd pe ea cum face și vreau și eu să ajung ca ei. Toți sunt youtuber, dar nu sunt români. Eu cred că sunt ăștia care au făcut jocul solitariu, de sunt așa de buni. Așa cred, nu că zic că chiar sunt. Că... unii că, sunt pe locul 10. Dar mi-a pus numele moartea. M-am apucat și pe ele să-mi pun numele. Wow, dar doi au murit odată. Ce-au fost aia, frații? Dar a zis, mă, eu mor acum. Ce kilometri? Locul 8. Locul 1, numai unul să mereu pe locul 1. Nu dau înapoi, ca pe locul 2. Hai dacă vă ține pasul cu mine. Nu cred că o să se facă ăștia când sunt eu acum. Ăștia mereu rămâne mici. Ia să fac șmecheria aia. Că chiar am nevoie ăștia. Sinucidere. L-am omorât eu. Cu 3 pe oră. N-am place asta. Acum pot să fac cum plăcea mie să-mi bag joc de alții. Că mai enervam. Ori îi băg. Deci așa îi băgam acolo să vedeți cum moare și dispare și tot nu-mi dă mâncare. Uitați, așa îmi place să mă bag joc de ei. La mie nu mai iese nimica. Așa că nu merg eu degeaba să-mi bag joc de ei, nu mai iese nicio mâncare. Nu mai iese. La mare. Aici nu prea vin de ea mari. Îl place să stea pe centru, să lângă el. Și mie pe online îmi place numai pe centru, stau că acolo vin numai de ea mari. Pe acolo, pe unde găsesc de ea mari, acolo stau, că poate moare ăla și îl mănânc. Mănânc și eu. Bossplay, care mai vine. Poate mănânce cât o vrea, că sunt mai multă mâncare din ei.
Acum aici mai încerc. Am dat 2000 de ori Gaia. What the fuck? Asta a fost episodul de azi. Dacă mai vreți episoade cu Slytherin, nu uitați să vă butonul de like. Până la viitor, a fost Cristian.